Salut, sunt Ebru Bolat, reprezentanta României a lotului olimpic la yachting și în drum de calificare spre Jocurile Olimpice din 2024 de la Paris. Yachtingul folosește propulsia proprie prin forța vântului. În același timp avem de gestionat și curenții de aer, de apă, marea și alte componente. Chiar dacă e cunoscut ca un sport recreațional, e și un sport de performanță și ai nevoie de o condiție fizică destul de bună. Una generală foarte bună, dar și specifică pentru sport. În general, eu mă antrenez 6 zile pe săptămână, 2-3 antrenamente pe zi. Îmi gestionez antrenamentele într-un mod în care, atunci când nu se poate ieși pe apă, să mă focusez pe cele de anduranță și forță. Cursele noastre sunt destul de lungi, sunt 50 de minute și dacă avem 2-3 curse pe zi, ajungi să depui destul de mult efort. Avem 5-6 zile de concurs, adică o săptămână întreagă te lupți acolo să încerci să dai cel mai bun rezultat. Cu o pregătire fizică bine pusă la punct, focusul meu în timpul competiției e mult mai mult pe strategia mea de concurs, cum vreau să abordez cursa, pe controlarea flotei. Avem multe situații de presiune, situații cu alte bărci, coliziuni și e important să rămâi calm și să te poți focusa pe ce ai tu de făcut. Când eram mică, mi s-a spus că sunt foarte talentată și poate că am prins mai repede decât alți copii, dar până la urmă rezultatul de campioană europeană și de vicecampioană mondială atunci când eram la junior, mi l-am muncit, adică n-au fost întâmplătoare. Succesul este rezultatul multelor eșecuri, iar eu am avut suficiente din care am învățat și mă bucur că le-am avut, pentru că m-au împins și m-au remotivat să lupt mai departe și să-mi ating obiectivele. Iar acum obiectivul meu este să ajung la Olimpiadă. Ar fi o premieră pentru mine și pentru România, n-am mai avut nicio fată vreodată calificată. Nu am niciun motiv să zic că nu pot. Nu contează dacă alți sportivi au susținere mai mare sau o tradiție mai bogată în sport. Ei tot oameni sunt, tot două mâini, două picioare au. Deci dacă ei pot, definitiv pot și eu. Iar la final, recompensa, cel puțin pentru mine, merită. Adică e un sentiment minunat să câștigi o medalie de aur și să-ți asculți imnul. Este cea mai mare mândrie și cel mai frumos sentiment pe care îl poate resimți un atlet. Asta e și visul meu și eu, de asemenea, vreau să fiu mândră de mine și să arăt că România este chiar foarte bună și la yachting.